Terpoknai, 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 terpoknai. Am fost acolo, doi indivizi, dintre ei m-au apostat cu o mâtă. Mi-a dat cu băta în antebraț, eu m-a gândit foarte mult ce să fac. Antebrațul ăsta ei mi-a dat, m-a jurit. Am fost acolo, doi indivizi, dintre ei m-au apostat cu o mâtă. Mi-a dat cu băta în antebraț, eu m-a gândit foarte mult ce să fac. Antebrațul ăsta ei mi-a dat, m-a jurit. Și acum după ce mi-a dat bătaie, în mână eu am pus mâna, mi-am luat și o bâtă și am dat lui în față. Și acum tăi cheamă. Ce înseamnă asta? Ori suntem golan, nu mai suntem. Suntem golan. Suntem golan. Suntem golan. Terpoknai. Perverse capăt terpoknai. Terpoknai. Trebuie și 100 de secunde. Am fost acolo, doi indivizi, dintre ei m-au apostat cu o mâtă. Mi-a dat cu băta în antebraț, eu m-a gândit foarte mult ce să fac. Antebrațul ăsta ei mi-a dat, m-a jurit. Am fost acolo, doi indivizi, dintre ei m-au apostat cu o mâtă. Mi-a dat cu băta în antebraț, eu m-a gândit foarte mult ce să fac. Antebrațul ăsta ei mi-a dat, m-a jurit. Suntem golan. Și lui altul i-am dat perversă, capăt târgohnă aici.